E sau nu moda o formă de artă? Știu că sunt mulți creatori de modă care insistă că moda și arta nu sunt deloc aceeași mâncare de pește. Karl Lagerfeld sau Martin Margiela, care a și renunțat la cariera din modă pentru a se dedica artei cu A mare. Bine, asta și pentru că nu-i mai convenea deloc ritmul în care se lucrează acum în modă. Ceea ce mă face să cred că problema nu e că moda nu poate aspira la titlul de artă, ci mai degrabă că mediul modei nu mai e prietenos cu artiștii. Viteza la care se produce și se consumă modă nu mai e compatibilă cu creativitatea. Moda însă, pentru mine, rămâne cel puțin capabilă de artă. Poate să fie picturală, sculpturală, absurdă sau șocantă, poate să fie chiar un întreg performance teatral sau să reușească să ne spună, prin intermediul materialelor, al designului și al mișcărilor, niște povești despre istoria ei și despre societate. There is no difference between a knight and any other man, aside from what he wears. În același timp însă, după cum spunea încă din 1970 eseista Kennedy Fraser într-un articol din The New Yorker, moda este și copilul preferat al capitalismului. Iar asta înseamnă că nu e doar creativă, ci și plagiatoare, nu e doar revoluționară și emancipatoare, ci și opresivă și exploatatoare, nu e doar glorioasă, ci și de-a dreptul grețoasă pe alocuri. Ceva ce putem spune despre multe alte forme de artă. E plină de contradicții și tocmai de asta are mare nevoie, așa cum are de fapt orice mediu artistic, de mulți ochi critici asupra ei. Sau, cum spunea foarte fain fotograful Nick Knight, de un forum critic, fără de care niciun mediu artistic nu poate fi sănătos. Așa că în videoul de azi vă propun să pornim un astfel de forum, plecând de la noul Diavolul se îmbracă de la Prada, care a avut premiera la sfârșitul lunii aprilie și la noi și pe care, da, am fost să-l văd în cinema, după ce am revăzut prima parte. Depinde ce înțelegem prin întrebarea asta, desigur. Dacă vrem să identificăm personajul diabolic din film, respectiv din cartea după care s-a făcut filmul, atunci e destul de simplu. Miranda Priestly, redactorul șef al revistei de modă americane fictive Runway. Miranda, ne spun cei din industria modei, ar fi cică mai puțin fictivă, adică ar fi inspirată cel puțin de Anna Wintour, care a fost timp de 37 de ani redactorul șef al revistei americane Vogue. Iar asta pentru că autoarea bestsellerului The Devil Wears Prada, Lauren Weisberger, a lucrat ca asistentă pentru Anna Wintour. Numai că nici Anna Wintour, nici autoarea cărții nu au confirmat speculația asta. Anna Wintour nici măcar nu-și mai amintește că a lucrat cu Lauren Weisberger. Sorry, who is this? Do you know her? Do I know her? Clasic Miranda, Anna Wintour. Pe de altă parte însă, Anna Wintour s-a jucat cu această speculație pe tot parcursul turneului de promovare al noului film. A apărut chiar fotografiată de celebra Annie Leibovitz alături de Meryl Streep pe coperta Vogue din luna mai. Pe noi azi nu ne interesează însă atât de mult cine e de fapt Miranda, pentru că diavolul despre care vreau să vorbim nu e o persoană anume sau un personaj și nici măcar consumatorul de fashion, deși în direcția asta suntem încurajați să căutăm vinovații azi. Consumatorii irresponsabili și lacomi care nu se pot abține și care nu fac efortul de a căuta alternative sustenabile, adică noi. De fapt, narațiunea pe care o auzim cel mai des e că unii dintre noi sunt mai evil decât alții când vine vorba de consumat fashion. Și știți cu toții la ce mă refer. Shein isn't just fast fashion, it's ultra fast. Gen Z has pretty much gone bananas for the company. Dacă îți cumperi haine de pe Shein, Temu sau Trendyol sau chiar și de la Zara, înseamnă că nu-ți pasă de mediu sau de drepturile muncitorilor din aceste industrii. Și am spus chiar și de la Zara pentru că nu e de fapt atât de evident pentru toată lumea că Zara e fast fashion și nu vreun luxury brand. Inclusiv pentru mine, pentru multă vreme, hainele de la Zara sau Mango au reprezentat ceva de calitate și de care nu mă pot atinge decât maxim în ziua de salariu și dacă am o scuză foarte bună pentru asta. O nuntă, un botez, o procrastinare. Dar să revenim la critica fast fashion-ului, care, deși e bine meritată, riscă uneori să devină doar un mod de a arăta cu degetul către consumatorii responsabili, de obicei tineri și entuziasmați să facă fashion haul-uri pe TikTok, dar și cu mai puține resurse financiare pentru a face alegeri mai sustenabile și mai expuși decât oricând la presiunile din social media de a fi conectați la tot felul de trenduri. Toată prezentarea asta a consumului de fast fashion ca un eșec moral individual nu e doar elitistă, ci și ipocrită, pentru că nu doar fast fashion-ul este azi profund problematic, ci și fashion-ul ăla cu F mare,
high fashion-ul. Burberry, dacă vă mai amintiți, a recunoscut în 2018 că a distrus haine, accesorii și parfumuri în valoare de 28,6 milioane de lire sterline pentru a-și păstra caracterul exclusivist. Risipa și supraproducția nu mai sunt de mult caracteristice doar fast fashion-ului, cât despre sweatshop-uri, salarii de mizerie, program prelungit și condiții dificile de muncă. Idem, exploatarea angajaților din industrie are loc atât pentru fast fashion, cât și pentru case mai mari, foarte mari, precum Dior sau Armani. Și m-am bucurat să văd că noul Diavolul se îmbracă de la Prada atinge și problema asta. Atinge e cuvântul potrivit, pentru că, din păcate, nu merge mai departe de atât. Mi-ar fi plăcut să o facă, dar nu pot să spun nici că mă așteptam să o facă, pentru că nu e genul de film la care te duci pentru critica socială. Te duci ca să-ți clătești ochii, pentru că e un film cu actori frumoși, ținute flamboiante, glumițe destul de bune și un pic de critică la adresa consumerismului și a societății spectacolului. Nu atât de mult încât să te ia cu dureri de cap la sfârșitul filmului sau să reprezinte cu adevărat vreo amenințare la adresa industriei, dar suficientă cât să poți duce nenumăratele plasări de produse fără să ți se aplece. Mult mai multe plasări de produse decât în primul, apropo. Pentru cine nu știe sau a uitat pur și simplu povestea din primul film, Andy, Andrea Sachs, jucată de Anne Hathaway, proaspăt absolvent a unei facultăți de jurnalism, ajunge cumva, în ciuda faptului că nu știe nimic despre industria modei și nici nu-și dorește musai să învețe, să lucreze ca asistentă personală a Mirandei Priestley, redactorul șef al revistei Runway din New York. Filmul surprinde atât partea asta glam de lucrat la o revistă celebră de modă, cât și haosul, presiunea și cerințele absurde ale șefei ei workaholice, Miranda. Până la finalul filmului, Andy își dă seama că nu vrea să-și vândă sufletul modei și nici Mirandei, așa că alege să părăsească această lume și să revină la pasiunea ei, jurnalismul ăla serios. În partea a doua, jurnalismul ăla serios de investigație e în cădere liberă. Andy și colegii ei de la The Vanguard sunt concediați peste noapte, așa că Andy o ia cumva de la capăt. Numai că de data asta nu e în situația din prima parte, când își caută cu disperare un job, orice job. Acum e mult mai încrezătoare în forțele proprii. Știe că își va găsi ceva și, drept dovadă, e și căutată. Surpriză de către cei de la revista de modă Runway, de la care a fugit mâncând pământul în prima parte, acum 20 de ani. Runway trece de data asta printr-o criză de PR, pentru că au pus într-o lumină foarte bună în articolele lor o companie despre care s-a aflat că își fabrică produsele în sweatshop-uri. O situație cât se poate de realistă. Singurul lucru nerealist e faptul că e vorba de o singură companie. În rest, totul sună actual și adevărat, inclusiv strategia asta de a atrage și absorbi jurnalismul etic de calitate care critică neajunsurile industriei. Industria nu e doar capabilă să absoarbă șocurile, controversele și criticile la adresa ei, ci și să beneficieze de pe urma lor. Și mă gândesc acum la campania Moschino, Stop the Fashion System, pentru colecția de primăvară-vară din 1990. Modele vampir stropite cu roșu, geci brodate cu sloganul Expensive Jacket, curele pe care se putea citi Waste of money. Critica și autocritica modei nu par să-i afecteze vânzările. Și nici articolele scrise cu responsabilitate de jurnaliști precum Andy. Așa că Andy e chemată deci să ajute la gestionarea acestei crize de imagine, să salveze reputația revistei, adică să recredibilizeze Runway cu niște jurnalism serios, etic și responsabil de modă. Și face o treabă foarte bună pentru acei foarte puțini oameni care încă mai citesc articole. Și cam asta e problema. Degeaba sunt bune dacă nu sunt și virale, motiv pentru care șefa ei Miranda strâmbă din nou din nas și începe un nou maraton de mulțumit șefa. Dacă reușește sau nu să facă asta, sau dacă rămâne Andy de data asta alături de Miranda, vă las pe voi să descoperiți. E suficient ce v-am povestit până acum ca să înțelegeți de ce partea a doua e la fel de mult despre enșitificarea modei, cât e și despre enșitificarea jurnalismului. Deci nu un diavol, nu niște consumatori lacomi, ci degradare generalizată. Și acum să le luăm pe rând. Există o scenă în primul Diavolul se îmbracă de la Prada care mi-a rămas întipărită în minte. Un fel de predică pe care o primește Andy de la Miranda cu privire la importanța culturală, socială și economică a high fashion-ului. Iar asta pentru că Andy e o nerecunoscătoare, nu pare să aprecieze valoarea mediului în care se află. You go to your closet and you select, I don't know, that lumpy blue sweater, for instance, because you're trying to tell the world that you take yourself too seriously to care about what you put on your back, but what you don't know is that that sweater is not just blue, it's not
turquoise, it's not lapis, it's actually cerulean. And you're also blithely unaware of the fact that in 2002, Oscar de la Renta did a collection of cerulean gowns, and then cerulean quickly showed up in the collections of 8 different designers. And then it filtered down through the department stores and then trickled on down into some tragic casual corner where you no doubt fished it out of some clearance bin. However, that blue represents millions of dollars and countless jobs. Foarte greu să mai adaugi ceva după ce ține Meryl Streep o lecție, dar trebuie completată povestea. Pentru că acest trickle-down despre care vorbește ea, despre moda high fashion spre street fashion, are loc și în direcția opusă. Fashionul ăsta sofisticat și artistic e și el la rândul lui influențat de ce se întâmplă, de exemplu, în fast fashion și, de fapt, în societate, pentru că au asta în comun. Nu mai vorbim de faptul că high fashion-ul se bazează de multe ori pe high street să le popularizeze ideile și brandul. De fapt, am putea spune chiar că lumile astea se întrepătrund și că diferențele dintre ele, după cum scrie și Tansy Hoskins, au devenit aproape insesizabile. Versace, Marni, Stella McCartney, Lanvin și chiar și Maison Martin Margiela au făcut cu toții colecții pentru H&M. Isaac Mizrahi, Missoni și Prabal Gurung au făcut design pentru Target în SUA, iar Jean-Paul Gaultier și Karl Lagerfeld au fost amândoi directori creativi pentru Coca-Cola. Iar asta nu îi face mai puțin artiști, așa cum nici pe Dali nu l-a făcut mai puțin pictor faptul că a creat designul pentru logo-ul Chupa Chups sau că a făcut reclamă pentru ciocolata Lanvin. Je suis fou du chocolat Lanvin. Dar nici nu mai putem ține pe un piedestal faimoasele case de couture, care se bazează azi mai mult pe vânzări de parfumuri, uleiuri de baie și ochelari de soare produși în masă, decât pe vânzarea unor rochii de $10.000. Și până și rochiile au avut de suferit în privința calității, chestie pe care Paco Rabanne se pare că a prevăzut-o din 1966, când a făcut o rochie din hârtie pentru compania Scott Paper Company și a declarat că pentru el acesta e viitorul modei. O rochie ieftină pe care o femeie o poate purta o dată de 2 ori maxim. Ca și ochelarii de fițe, de altfel. O echipă BBC a vizitat în Italia fabrica de ochelari Luxottica, care între timp a fuzionat cu Essilor, și a arătat cum sunt produse acolo anual 10 de milioane de perechi de ochelari pentru branduri ca Chanel, Prada, Bulgari, Ralph Lauren și Paul Smith. Inclusiv designul acestor ochelari e de multe ori realizat acolo, nu doar ochelarii în sine. Și din asta fac profit acum casele mari de modă. Ochelari produși în masă, it bags, boxeri, cosmetice. De exemplu, vânzările de cosmetice și parfumuri reprezintă probabil undeva la 55% din veniturile făcute de casa Chanel. Apoi, altă sursă uriașă de venituri pentru sectorul de lux e reprezentată de licențierile numelor celebre, începute încă de prin anii 50. Prin licențieri mă refer la acordul dat de designer pentru ca numele celebru să fie folosit de un terț care produce și vinde produse apoi cu numele lui. Produse care nu mai au apoi, evident, mare legătură nici cu designerul, nici cu calitatea asociată în mod normal cu brandul lui. Licențierile astea nu au fost însă văzute cu ochi buni de la început de către toate casele mari de modă. Fondatorul Balenciaga, Cristobal Balenciaga, de exemplu, s-a numărat printre cei care s-au opus cu fermitate acestor licențieri, după ce Christian Dior își dăduse ok-ul pentru genți și șepci. Între timp însă și numele Balenciaga a devenit un global trademark, folosit pe o grămadă de accesorii și parfumuri. Nu m-ar mira nici să găsim în Dedeman benzi de scoci Balenciaga. Licențierile astea s-au întâmplat cu mai toate numele celebre. Calvin Klein are înțelegeri de licențiere a brandului cu peste 40 de parteneri care produc de toate, de la îmbrăcăminte sport la costume. Alt brand intens licențiat este corporația Ralph Lauren, care includea până în 2021 și Club Monaco. Cât despre fenomenul it bag-urilor, altă sursă majoră de venituri, putem spune că a atins un apogeu în 2007 cu geanta Louis Vuitton, care semăna izbitor de mult cu sacoșa de rafie cu care mă trimitea mama la piață. De altfel, super rezistentă și încăpătoare și despre care nu bănuiam că poate ajunge să coste câteva mii de dolari. Pe bună dreptate, Thomas Mayer, directorul creativ de la Bottega Veneta, a descris într-un interviu din 2010 fenomenul it bag-urilor ca a totally marketed bullshit crap. Faci o geantă, o trimiți la câteva celebrități, pui niște paparații să le fotografieze când ies din casă cu ea, apoi trimiți pozele la câteva tabloide și spui că e o listă lungă de așteptare pentru ea. Creatoarea de modă Luella Bartley a numit și ea fenomenul it bags începutul sfârșitului culturii în general. Dar despre ce cultură vorbim? Din ce spune Luella Bartley în acest articol, pare să fie vorba despre o cultură a individualismului excepționalist. Ce port eu, nu poartă oricine.
gen. O cultură care ne spune că e mai important ce facem la nivel individual decât la nivel colectiv și că libertatea vine din ceea ce consumăm. Cât de atent, cât de curatoriat, cât de responsabil, cât de verde. Fotomodelul Lily Cole ne amintește în prefața acestei cărți că noi, consumatorii, suntem regii. Capitalismul este doar pe atât de nemilos pe cât sunt consumatorii lui. Un fel de shop, not fight your way to a new world. Din același mindset face parte și mistificarea asta a creatorului de modă sau a artistului din lumea modei, care e un fel de zeu care prinde idei din zbor și le preschimbă în rochii. În realitate, creatorul de modă e un lucrător dependent de condițiile sociale ale muncii din industria modei, așa cum arată ele în momentul în care el creează, dependent de materiale, tehnologii, practici și condiții de muncă. Fashion is a social production, scrie Tansy Hoskins. Așa cum cel mai bun pianist are nevoie de un pian produs de societatea în care și pentru care cântă, tot așa și un creator de modă are nevoie de creioane, hârtie sau de aplicații de design și materiale ale societății, un set de abilități învățate de la un profesor și o istorie pe care o poate atât urmări cât și contesta. Nu mai vorbim de constrângerile pe care le au de respectat designerii care creează design pentru producția în masă și care nu își pot permite să facă design la fel de complex ca cei care creează pentru couture. Apoi, asistență, echipe de design, administratori, finanțatori și domestic staff. Toate astea te ajută, dar te și condiționează. Ignorarea procesului de producție duce la mistificarea fashion-ului, urcarea asta a high fashion-ului pe un piedestal, de unde pare că nu se mai văd neajunsurile industriei. Dar ele se văd, pentru că într-o lume în care Alexa îți face cumpărăturile și agenții AI scriu cod, chiloții tăi sunt în continuare produși de mâinile unui om. Tot ce purtăm este rezultatul direct al unei munci migăloase, repetitive și cel mai adesea desfășurate în medii de lucru periculoase. Iar ieșirea din situația asta dezastruoasă în care se află industria modei, reflectată deja în zeci de documentare, articole și cărți, nu va fi livrată doar de cumpărăturile noastre sustenabile. Putem, desigur, prin cumpărăturile noastre să inspirăm schimbări, asta dacă avem mijloacele necesare, dar în același timp trebuie să fim conștienți că niște cumpărături sustenabile nu vor ține loc de reformele de care are nevoie această industrie. Nu vor ține loc de legi, politici, proteste ale muncitorilor, solidaritate cu muncitorii din industrie, sancțiuni și niște șanse egale și de combatere a inegalităților sociale. Până la urmă, vorba aia, câți Schiaparelli și Balenciaga au trăit și au murit în plantații de bumbac sau sweatshop-uri. Avem nevoie de ceva mai revoluționar decât niște alternative sustenabile de shopping. Asta e clar. Și tot de ceva revoluționar are nevoie și jurnalismul. Cea mai bună definiție pe care vă putem da este asta. Moda este, simplu spus, știrile. Moda a fost de la bun început strâns legată de lumea revistelor și de jurnaliști. Atât de strâns legată încât Arnold Gingrich, editorul revistei Apparel Arts, a concluzionat că trăsătura esențială a modei este chiar convergența ei cu mass media. Apparel Arts, ne spune Giannino Malossi, ar fi de altfel prima revistă dedicată economiei și culturii industriei fashion, care a fost publicată pentru prima oară în 1931 în New York. Nu prima revistă de modă, atenție, ci doar prima publicație din zona asta care s-a inspirat de la revista Fortune și a introdus analiza culturii de masă în fashion și efectele culturii de masă asupra producției și economiei în general. Teme grele, dar și importante într-o perioadă în care America se lupta cu marea depresiune economică și se agăța de orice putea pentru a crește consumul. Și ce alt mod mai bun de a transmite mesajul consumați, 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 decât prin mijloacele mass media care atingeau în acea perioadă o masă critică în termen de influență asupra opiniei publice și asupra pieței. Radioul, filmele, bineînțeles, și presa populară, din care făceau parte, evident, și revistele de modă dedicate femeilor, care nu conțineau încă atât de multe reclame, dar aveau potențialul să o facă și de asta au și intrat atât de rapid în vizorul oamenilor cu bani. Până să fie însă îngropate în reclame, au reușit să ofere femeilor nu doar poze cu haine drăguțe, ci și food for thought, analize și articole foarte bine scrise, uneori chiar și de scriitori și scriitoare celebre. Până și Oscar Wilde a lucrat pentru o revistă dedicată femeilor. Iar în Italia, reviste precum Bellezza și La Donna colaborau încă din 1930 cu multe scriitoare italiene cunoscute, precum Gianna Manzini. La Moda e una cosa seria, moda e o treabă serioasă, e titlul unuia dintre articolele ei publicate în La Donna,
în care oferă o serie de motive pentru care moda e la fel de demnă de a fi studiată ca literatura sau alte manifestări ale culturii. Același tip de metodă critică cu care abordăm un roman, un poem sau atunci când scriem o recenzie pentru un film sau o piesă de teatru, ar trebui să fie adoptat și când abordăm abia atinsul domeniu al modei. Ar trebui așadar să acordăm atenție modei ca limbaj, ca manifestare ingenioasă a formei, ca una dintre multiplele moduri în care fizionomia unui popor sau unei epoci se arată. Din păcate, în Italia, în perioada aceea, după cum bănuiți, revistele de modă au avut alte provocări greu de depășit, mai ales după ce regimul fascist condus de Benito Mussolini a înființat în 1935 Consiliul Național al Modei. Revistele de modă nu s-au necat în reclame aici, ci în propagandă fascistă. Dar să revenim la reclame și la industria editorială americană, care a început încă din 1900 să identifice reviste elitiste pentru femei cu potențial de a obține maximum de profit. Așa a ajuns revista Vogue să fie cumpărată în 1909 de către Conde Montrose Nast, care și-a instruit imediat stafful nu doar să-și obțină toți cititorii dintr-o anumită clasă socială, ci și să excludă riguros pe toți ceilalți. Strategia lui Nast a fost să renunțe la orice pretenție de mass market appeal și să se concentreze în schimb pe o minoritate înstărită care ar atrage nu doar cititorii înstăriți, ci și advertiserii care își doreau să ajungă la acești cititori. Dacă ai avea o tavă cu 2 milioane de ACPA și doar 150.000 din aceste ACE ar avea vârfuri din aur, restul de 1.850.000 care nu ar avea vârfuri de aur nu ți-ar fi de niciun folos. Dar dacă ai putea obține un magnet care să le atragă doar pe cele din aur, ce izbândă! Și fix asta și-a propus să facă din Vogue, un magnet pentru acele cu vârf de aur. Și nu doar cele americane. Prima ediție britanică Vogue a apărut în 1916, în plin prim război mondial, când importurile de reviste din SUA încetaseră. O versiune franceză a fost lansată 4 ani mai târziu. Nast a acumulat în cele din urmă datorii de 5 milioane de dolari și a pierdut compania în 1929 ca urmare a Wall Street crash-ului. Imperiul lui publicistic însă a continuat să crească și a devenit emblema luxului rafinat. În 1959, compania a fost cumpărată de colosul media SI Newhouse's Advanced Publications, deținut de familia Newhouse, a 13-a cea mai bogată familie din America în prezent. Industria revistelor de modă a ajuns deci departe de publicarea primului jurnal de acest fel, The Ladies' Mercury din 1693, departe de independență jurnalistică, departe de scris ca atare, și din cauza social media, bineînțeles, și departe de luxul, adevăratul lux, de a se putea ocupa de ce ar mai dori oamenii să citească în afară de reclame și de complimentary copies, cum le-a descris pentru prima oară Gloria Steinem. Într-un articol din 1990 intitulat Sex, Lies and Advertising, ea a introdus acest termen pentru a se referi la articolele acelea pe care le știm cu toții și care pretind că oferă beauty tips, secrete de frumusețe, când de fapt descriu cu mult prea multe cuvinte un produs, un parfum sau o cremă revoluționară. Asta nu înseamnă că revistele de modă din prezent nu mai oferă deloc food for thought, ci doar că e din ce în ce mai greu să răzbească cu genul ăsta de conținut, când prioritatea absolută e ca revista, cu versiunile ei online, desigur, să fie un magnet pentru advertiseri. Și cam atât. Iar asta înțelegem destul de ușor și din partea a doua Diavolului se îmbracă de la Prada. Nu e nevoie să citiți toate cărțile despre fashion pe care am să vi le las eu în descrierea videoului. Nu e nevoie, de fapt, nici să vedeți filmul. E suficient să fiți atenți la lumea în care trăiți și să vedeți ceva din ea, pentru că, după cum spune și scriitoarea Arundhati Roy, a nu vedea nimic e un act la fel de politic cu a vedea ceva. Dar poate că ați văzut deja filmul și v-a trezit alte idei decât cele despre care am vorbit eu azi. Poate aveți chiar niște soluții pentru reformarea modei și a jurnalismului de modă, niște gânduri revoluționare. M-aș bucura să le citesc în comentarii. Pe data viitoare!